Salut și bine v-am găsit la un nou episod și o nouă serie. De data asta suntem cu Papers, Please. E un joc mai vechi, dar zic că merge să îl facem. Aici ne arată povestea. E muzica pe fundal. Așa, Glory to Arstotzka. Acela care vine acolo suntem noi. Așa cum este prima zi. Primul, acolo doar persoanele din Arstotzka le putem lăsa, așa, Papers, Please. Să vedem. E din Arstotzka, Istgrestin. Este bun. Înseamnă că o să lăsăm. Este female. Așa, următorul, repede. Dacă nu le facem corect, o să ne dea o citație. Hai că am spus să iei următorul. Bun. Papers, Please. Așa, să vedem. E female. Enchio din import. Păi nu avem voie să o lăsăm pentru că este din altă țară. Din 9. Și următorul. Papers. Așa, bun. E female. Republia. Tot nu avem voie. O să-i dau un deny. Nu trebuie să-i dau neapărat acolo unde îmi zice. Următorul. Papers, Please. Mail. Republia. Deci, da, dacă le dăm deny nu facem bani și oricum dacă le dăm approve vin citații și de la 3 citații luăm amendă. Hai, poate asta e din... Bine, el nu a vrut nimic, aparent. Să vedem atunci ăsta. Să vedem. Arstotzka, Istgrestin. Știu că era asta. Să vedem. Istgrestin. Păi atunci o să-i dăm... E mail, hai. Cred că e. Nu știu, să-l lăsăm. Ok. Aici soacra, unchiul, nevasta și copilul. Avem bani pentru toate, pentru... Cred că făceam bani când le dădeam noi, nu știu, cred că da. Aici avem asta, cum se numește? Rent, adică... stă pe limbă, am uitat, ce cam stă pe limbă și am uitat, da, mă rog, mâncarea și hit, toți sunt ok, să-i dăm sleep. Aici Grestin începe la succes, așa, bine, tot a mers bine, venim noi la muncă și acum, ăla e un paznic, poliția, să spun așa, că știu că poate să... stați un pic. Putem să folosim astea să vedem data expirării și alte lucruri. În caz că cineva sare granița, ăla trebuie să-l împuște. Și acum să vedem... Dar nu știu dacă pașaportul e corect. Nu cred. Ia să vedem. Stați așa să vedem. Îl punem acolo. Original Arstotzka. Acum e și... e corect. E corect. Așa. E female. Să vedem dacă e expirat pașaportul. Nu e expirat. Să vedem. Asta cum ce o scanez. Ok. Să vedem.
Sper să fie totul în regulă. O să las în țară, dar sper să fie totul în regulă. Dacă... Ok, a fost totul în regulă. Vreau să mă grăbesc. Antegria. Să vedem. Astos, Antegria, bine. Stai să vedem dacă e expirat. Discrepanția și o interogăm. Eu nu cred că a fost în niciun caz vreo eroare. O să-i dau un deny. Și pleacă. Următorul. Da, și așa este jocul. Vom mai face ziua asta, după aia încheiem episodul din Arstotzka. Este Grestin, știu că e un oraș. Să vedem, i-au expirat documentele. Eu am pus este Grestin. Așa. Matching data. Totul e corect. Pe bune. Așa. Gata. Următorul. Nu era aceeași persoană. Ok, a zis să ne grăbim. Bine, mail is Grestin Arstotzka. Ok. I-a expirat pașaportul? Nu. E corect. Hai, totul e corect. O să-i dau un approved. Și du-te. Următorul. Așa. Să vedem. Așa. E aceeași persoană. Mail, pe bune. Asta e mail. Discrepancy. Ce întrebare e asta? Păi da, aici scrie că e mail și eu nu cred. O mai întreb o dată. Eu nu cred că e corect. N-are cum. Bun. Acum următorul. Is Grestin Arstotzka. Să vedem. What? Stați să vedem. Matching data. E femeie. Așa, totul e corect. Să vedem ce ne-a dat. What the fuck? What the fuck? Bine. Asta e de Is Grestin. Bine. O să o las aici. Da. O să o las aici. Acum am uitat să apăs următorul. Ce ciudat că a venit tipa aia. Papers, please. Obriștan. Cred că așa arată pașaportele din Obriștan, așa știu. Dar nu știu dacă e Obriștan. Cum se numește? Bine, e corect. E female. N-am verificat dacă e expirat. Ok, nu e expirat. Gata. Următorul repede, hai. E-mail, thank you. What the fuck? Nu l-am văzut. Mă gândeam că e ceva prea ciudat. Oh my god, ce aruncie! What the fuck? What the fuck? Și mi-a rămas pașaportul ăla. Bă! Doamne, nu pot să cred. Și rămânem fără mâncare. Da. Și nu cred că toți o să mai fie ok dacă rămânem fără mâncare. Asta e. Ne vedem în episodul următor. Cam atât a fost cu acest episod. Bye bye.